M-am enervat odată că nu ieșea ce vreau eu cu parcarea, cu spatele, nu mai știu. Când i-am dat un pumn la asta, s-a înfundat așa, asta de 4 ani de zile. Dar oricum, el dacă ar fi un instructor auto, cred că n-ar mai face nimeni școală cu el. Am o zi, nu știu cum să zic, extrem de încărcată, nici nu pot să vă exprim în cuvinte cât am de făcut astăzi. Este deja ora 10:30 și sunt plin de mici drumuri pe aici, prin oraș. Am trecut și eu un pic la volan să testez și eu. Și știe cum să vadă. Nu, merge, e finuță, e Da. mașină mică. Bye, bye și mulțumim că ne-ai purtat 4 ani în siguranță. Știți de ce o să-mi fie mie cel mai dur? De țeava asta. Salutare, dragilor! Astăzi este sâmbătă la noi și am o zi, nu știu cum să zic, extrem de încărcată, nici nu pot să vă exprim în cuvinte cât am de făcut astăzi. Este deja ora 10:30 și sunt plin de mici drumuri pe aici, prin oraș. În primul rând am făcut piața, după care am trecut pe la garaj că fac schimbul de ulei, a trebuit să bag camionul înăuntru și mai târziu o să trebuiască să merg să-l scot. Alina face și ea curat în casă și ce mai e pe acolo de făcut. După care urmează, cred că din videourile mai vechiuțe un pic, de o lună, două, știți că vrem să schimbăm mașina Alinei și astăzi a sosit ziua cea mare, așa că mergem să ridicăm mașina. Din păcate o să dăm mașina veche care o are către programul Rabla, pentru că mai scadem ceva bănișori de acolo și după care, după amiază, după ce o să luăm mașina, adică mai spre seară, o să mergem la aeroport, la Bologna, pentru că se întoarce mama cu Cosmin din România. Mergem la garaj pentru că trebuie să scot din mașina Alinei, care o dăm înapoi la programul Rabla, să scot tot ce este de scos, preșuri, roată de rezervă, casetofon, ce mai e de scos de prin ea și după care la ora 2:30 trebuie să mergem la Parma, aici se spune concesionară, la reprezentanța Renault. Gata, mi-a venit. Hai să dăm drumul la treabă pentru că avem multe de făcut astăzi. În videoul de astăzi este ultima dată când mai vedem această mașină, din păcate. Ne-am folosit de ea atâția ani. Nu a fost nouă luată de noi, dar vreo 4 ani de zile a stat la noi, așa că îi dau așa o tură de jur împrejur ca să-mi rămână aici pe video ca amintire. Nu e că plângem după un fier, că până la urmă este un fier. Nu plângem, dar știți cum este, cât de cât să pune suflet și într-o mașină. Și am scos casetofonul, începem să scoatem tot ce este prin torpedou pe aici. Așa, preșurile bineînțeles. Și parasolarul. Știți de ce o să-mi fie mie cel mai dur? De țeava asta. Asta este o amintire ca și la Daci. Hai să dăm jos roata de rezervă. Ultima verificare, să vedem dacă ne-a mai rămas ceva, dar nu cred. Țeava mi-am luat-o, că e mai importantă ca orice. Portbagajul gol. În spate, gol. În față, gol. Torpedouri goale. Da, se duce sărac. Este ora 1:30, la 2:30 trebuie să fim la Parma, așa că ne grăbim un pic. Hai, dă-i ultima cheie. Da, la mașinuța mea. Cum ți se pare așa chelioasă, vai de mama ei? Mi pare rău de ea, dar... Mașina care te-a învățat să conduci, Da. și înainte să iei permisul. Cu o lună, 2, 3, 4, că cu asta ai învățat să Cu conduci. asta, da, am învățat. Așa că, da, Mi pare rău de ea, dar ce vrei, asta e? mai trebuie și altceva mai bun, nu? Da. Hai, că ne vedem, voi plecați cu asta, ne vedem la Fidența și o las pe mea în parcare acolo, Ford. Hai. Am plecat cu 2 mașini pentru că de seară, când merg să o iau pe mama și pe Cosmin de la aeroport, o să merg cu mașina lui Cosmin. Iar mașina mea o las undeva aici la Fidența, într-un oraș mai apropiat de autostradă, dar apropiat și de orașul lui Cosmin.
Și de seară când ne întoarcem, pentru că o să ne întoarcem undeva pe la ora 10, jumătate, 11, să nu mai mergem până la noi și după care el să se întoarcă. Așa cum ieșim de la autostradă, îl las direct la mașina lui acolo și se duce acasă și noi în direcția noastră. Asta așa ca să spun că de ce am plecat cu două mașini. Fetele au luat-o înainte, imediat ne găsim cu ele. Și până ajungem noi la Parma să schimbăm mașinile și să preluăm mașina nouă, te-aș ruga, dacă ai avea bună plăcere, să pui și tu un like la acest video. Dacă nu ești abonat și vezi pentru prima dată canalul nostru și acest video, abonează-te, că nu costă nimic, e gratis. Mulțumesc! Eu am ajuns, dar fetele încă n-au ajuns. Bă, lăsăm mașina parcată aici, imediat vin și ele. Dar cred că ele au luat-o prin oraș. Eu am venit pe tangențială pe aici. Pe națională pe aici, pe Via Emilia, și ele cred că vin de aici din oraș, de-aia au venit. Că au plecat înaintea mea cu practic un minut, ceva de genul. Uite-le că vin! Au făcut orașul, de-aia au venit după mine. Bine că e și o zi frumoasă astăzi cu soare. Vreau să vă arăt aici un semn, vedeți gaura asta aici, că nu mai e cum treia să vină normal. Aici când o învățam pe dânsa să conducă până să ia permisul, când o învățam în zona industrială la noi în oraș să conducă, în timp ce era în școală, când m-am enervat odată că nu ieșea ce vreau eu cu parcarea, cu spatele, nu mai știu, când i-am dat un pumn la asta, s-a înfundat, așa asta de 4 ani de zile. Dar oricum, el dacă ar fi un instructor auto, cred că n-ar mai face nimeni școală cu el. Păi n-ai înțeles, tocmai de-aia nu m-am făcut. Problema e că mașina mai mergea, nu e neapărat chiar veche, adică chiar veche este, care are 20 de ani, mai mergea, dar de curând, câteva luni în urmă, am schimbat injectoarele pentru gaz, că are și GPL. Acum a început să facă probleme ușor injectoarele de benzină. Mai trebuia o plăcuță de frână, una alta, plus minus mai trebuia băgat, nu foarte mulți bani, dar vreo 1000 de euro mai trebuia băgat în ea, ca să o punem un pic la punct pentru cel puțin încă un an, 2, să zicem așa. Dar am decis să o schimbăm. Eu nu am fost de acord cu mașină nouă în prealabil, am zis că bă, dăm banii degeaba, dar dacă ea și-a dorit până la urmă, am zis bă, hai să-i facem plăcerea, că la cât muncește, până la urmă fiecare, dacă tot muncim și suntem pe aici, ne chinuim, să ne mai facem și câte o plăcere din asta. Așa că s-a consumat faptul, eu vroiam ceva 6-7 mii de euro la mâna a doua, ea a vrut mașină nouă. În fine, nu este o mașină mare, este mașină mică de oraș, benzină cu GPL, nu vă spun mai multe, o să vedeți la fața locului. Și până ajungem la Parma, vă las aici câteva imagini de acum 2 săptămâni, de când am fost să facem actele pentru mașină și revenim, cum ajungem acolo. Salutare! Astăzi avem un proiect să depunem actele pentru o mașină. Am văzut-o ceva timp în urmă, dacă vă mai aduceți din vlogurile anterioare, nu știu, de vreo lună de zile în urmă. Am făcut un preventiv, acum ne-am hotărât plus minus, nu vă spunem ce mașină este, mergem înăuntru să vedem toate detaliile, cum funcționează pentru credit, pentru toate cele. Așa că vă ținem la curent, stați aproape, puneți și voi un like și hai să vedem ce zice agentul de vânzare. Renault sau Dacia? Voi ce ziceți? Gata, ne-am băgat din nou datori, ca de obicei. Am făcut, avem document. Dar obișnuit, nu mi se pare. Păi e ceva normal, e o rutină asta, noi să plătim rate aici în Italia, nu e ceva. Am făcut contractul, acum așteptăm răspunsul de la finanțament. Dacă totul este ok, mergem mai înainte. Pe 20 octombrie ar trebui să avem mașina. Voi trebuie să mai aveți un pic de răbdare până atunci ca să o vedeți împreună cu noi. E o mașină normală, ce ne trebuie, mai ales Alinei, că e pentru Alina.
pentru navetă, pentru piață, pentru aici colo, o mașină mică, să ne mișcăm prin Da. Italia asta, că și așa parcările sunt destul de mici. Și n-ai loc nici să tragi o beșină, cum se spune, că așa e pe românește. Dă-mi asta, dragă, Hai, mea. ia-ți-o, dragă, că e a ta. Hai, să mergem. Și sperăm să ne vedem cât mai repede, că el a zis o lună de zile până pe 20, dar s-ar putea să fie chiar și 3 săptămâni. După care urmează atunci, repede când vine mașina, să oprim asigurarea de la mașina veche, pentru că dăm o mașină înapoi la Rota Mare, la Rabla, cum se numește programul Da. Rabla. Oprim asigurarea după mașina veche și o trecem pe mașina nouă. Dar astea se vor întâmpla atunci când va ajunge mașina și va fi gata să ți-o înmâneze, de fapt. Da. Bye bye și mulțumim că ne-ai purtat 4 ani în siguranță. Pentru că da, doar 4 ani asta la noi din cei 20 care îi are. Allora, guarda, lucchetto aperto, apri la macchina fa un lampeggio. Sì, Lucchetto chiuso, chiudi. Fa e due la macchina volte. Se non ti fa 2 lampeggi vuol dire che qualcosa è rimasto aperto, ho capito. ok? Sì. Prima cosa, Sì. qui hai l'attivazione e la disattivazione delle Ah, airbag, passeggero. sì, sì. Schiacci qua, GPL e benzina. E benzina. Apri qua, hai il tuo bagagliaio, Sì. triangolo, giubbottino, hai i guanti per non sporcarti, hai lo sghiaccino per l'inverno, hai uno stick che se lo pieghi fa luce per tot minuti. Allora, qui hai i 4 alzacristalli elettrici Sì. e gli specchietti, vedi, scegli quale e poi lo muovi. Sì. Qui alzi e abbassi le luci, abbassi e alzi la luminosità del cruscotto. Schiacci qua, vai qua dove c'è dati, Sì. sincronizzazione del veicolo, sincronizza, inizia, visualizza codice e memorizzarla vai in preset, tieni premuto e la memorizzi. Torni in lista e stessa E poi cosa. sì. Ok? Hai că ne-am dat un pic la soare așa ca să luăm câteva vorbe la rece, așa cum se zice. Da. Cum e prima impresie? Mie îmi place foarte tare. A? Am fost săptămâna, acum 2 săptămâni. Mi-a plăcut. Da, dar nu, Merge bine. culoarea asta nu era. Nu era culoarea asta, era cea roșie. Una albă și una roșie, da. Roșie, Când dar a... mai mult în cea roșie noi ne-am urcat. Păi da, pentru că nu era Da. portocaliu, dar Da, e diferență între cealaltă și asta. Păi, adică normal, e mașină merge nouă, nu? bine Și acum. culoarea am ales-o portocaliu ăsta ca să fie mai diferit, așa ieșită mai... din comun, așa. Așa, și să te cunoască lumea mai bine în trafic, nu? Da, asta este noua mașinuță a Alinei. Un portocaliu metalizat, perlat este culoarea. 0 km. Meri și tu, la cât muncești, ce să mai... Exact. Hai să mergem acasă că s-a cheltuit cam mulți bani. Nu? Da, Ești bucuroasă sau nu? sunt bucuros, da. Păi nu prea să... Vrei să mă manifest? Păi da, că nu prea să vede, exact, auzi, nu e normal să-ți arăți și tu bucuria, ce vrei? Ha? Îmi place, ți-am spus că Hai. îmi place. Urcă-te la volan, treci. Am oprit să punem benzină, dar ce îmi plac stopurile astea cu geamul sticla transparent, așa se vede super beton. Și aparte că toată mașina e LED, nu mai e cu becurile acelea clasice și camera băgată aici în semnul de la Renault.
Și benzina 1,65 euro. Am trecut și eu la volan ca să testez și eu buburuza. Merge, n-am ce să zic, e mașină nouă, na. Da, nu Bineînțeles, broncăne, nu nimic. nu comparăm ca cum ar fi un Mercedes, un BMW sau un Volvo, dar e o mașină nouă, destul de finuță. Motorul este de 1000, benzină cu GPL, cu GPL. Are 100 de cai. Pentru ce-i trebuie să ducă la muncă înainte, înapoi, nouă ne trebuie o mașină economică, pentru că face naveta cu ea. Doi la mână, mașina trebuie să fie mică, pentru că știți că în Italia parcările sunt destul de înguste, da. destul de mici și atunci să ai loc să te bagi, să poți să o pui oriunde, pentru că străzile, aparte de parcări, străzile sunt și ele foarte înguste și nu sunt atât de largi ca să poți să te lăfăi în locuri de parcare. Așa că pentru noi e numai binevenită această mașină, acest Clio. Bineînțeles, e ultima generație de Renault Clio. Pentru vacanță și alte bagaje. Pe cealaltă, pentru că cealaltă este mai mare, mai spațioasă. Exact, avem Fordul. Așa că sperăm să fie ok. Acum, dacă vreți să vă fac un video complet, așa să vă prezint de la A la Z, mai ales bărbații, dacă sunteți interesați, sau pentru soțiile voastre care sunteți în căutare de să luați o mașină nouă, dacă vreți, vă aștept la comentarii să-mi spuneți să fac un clip complet, așa, o prezentare frumoasă de la A la Z, cum se spune. Și bineînțeles, asta după o săptămână, două de circulat Alina și eu un pic cu ea, așa, ca să am o părere completă despre consum, despre cât este de fiabilă, mai multe chestii. Mașina este, ca și dotări, nu este nici cea cheală, nici cea full. Este undeva la jumate, dar la jumătate are destule opțiuni, pentru că acum legea obligă să ai deja niște dotări din fabrică. Adică cum ar veni să-ți țină banda singură, să te atenționeze la distanța de mașina din față, să frâneze aproape înainte de impact, mai multe chestii. Dar astea o să vi le spun în videoul de prezentare. Gata, am adus acasă, am parcat-o aici în locul la muză, la buburuză. Vă trag un cadru și de seară, când o fi să plec cu Fordul lui Cosmin la aeroport, să vedeți cum se văd cu luminile astea, cum se vede de fapt cu luminile astea. Seara se vede mai Sincer, eu sunt un pic bucuroasă că am schimbat-o pe asta. Da? Că ai schimbat-o pe aia cu asta. Așa, Da, dar normal. nu prea-i plăcea, zicea mereu că aia, nu merg eu cu aia, hai să luăm pe cealaltă. Copiii întotdeauna sunt moderni, na? Le place modernul. Am plecat cu Izabela către aeroport, Alina a rămas să facă mâncare, săraca o ține numai într-o muncă și bătrânica n-a vrut să meargă cu noi și vreau să vă arăt cum se văd exact. Hai să ne dăm un pic în fața aici să vedem. Mama mia, ce poziție are! Frumos, ca design, frumos făcut noul Clio. Și pe spate un pic așa ochii de pisică. Da, nouă ne place. Să nu ziceți că suntem disperați cu această mașină, dar na, e prima noastră mașină nouă și ne și place în același timp. E foarte frumoasă din punctul nostru de vedere. În altă ordine de idei, plecăm către Bologna. Nu o să mai filmez nimic până acolo, pentru că mai am 15% baterie și să-mi ajungă să-i filmez la aeroport când îi preluăm. Da? Stați aproape, puneți un like până ajungem noi la Bologna. Am ajuns și la aeroport. Ia uite ce așteaptă lumea pe margine aici, prin rotundele astea, ca să nu plătească, fiți atenți. Și noi trebuie să ajungem la Terminal Fly, aici, ca să-i luăm direct imbarchi la arrivat aici. Și noi avem telepas, nu? Sau ne dă tichet de ăla? Cum facem? Ar trebui să meargă și cu telepas, că în partea cealaltă merge. Nu, telepas, uite acolo, uite telepas, acolo, pe da. stânga aici. Aici. Kiss Fly. Ia să vedem, merge. Merge ca pe uit.
Grazie, benvenuto, benvenuto. Uite acolo în față, la stânga, trebuie să-i găsim pe ei. Este a doua oară când vin în aeroportul ăsta de când sunt în Italia. Astăzi și am mai venit odată acum vreo 6 ani de zile de am adus pe un coleg odată tot așa seara, dar înăuntru n-am intrat niciodată, doar așa, tot așa. L-am lăsat și am și plecat. Și ei trebuie să fie aici. Uite! Ia, uite. Uite. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Ce bine e! Păi da, mă, dar depinde cum găsești biletul de ieftin, că ai văzut cât era în partea aia și cât era aici și tot așa. Hai să deschidem portbagajul. A fost plin avionul, a? Băi, mai bine de jumătate, nu chiar. Ia uite ce am desfăcut. Aha. Gata, i-am luat, i-am îmbarcat, să vedem acum la ieșire dacă ne pune să plătim ceva, că doar am intrat, pac. Este și o parcare, am înțeles, gratis o oră, care poți să stai o oră gratis, fără să plătești, dar mică, 20-30 de mașini. Telepass, unde e Telepass? Aici, aici, nu? Nu, aici Ușita exit? Aha, dă-i. Aici e, uite, Telepass tău, vezi? Pe-n dreapta, pe jumate, pe unde fi. Nu, că l-am eu aici în mână. Ia că sunt curios. Ia, că trebuie să arate pe ecran, te oprești? Ia. Mai în față un pic rapid. Gata, go. N-a luat nimic. Nimic. Nu ți-a decât, Kiss, da, nu știu cum. Kiss Fly. Decât pentru 5 Da, minute da, cât da. intri, s-au urcat persoanele și via. România, ziua acum a fost, zilele astea după ploile astea, a ieșit căldură. Dar acum, față seara, în Italia E mai este, rece, nu? da, în România este mai rece, dar în Italia este mai cald. Sunt Da. 18 grade acum Da. și în, în România dimineața toate zilele astea 9 grade. 9 grade dimineața. A fost rece, da, Da. da. Nu, aici e mai cald dimineața, e undeva Dar chiar la când am coborât 15-16 grade dimineața Wow. și cu toate că a plouat. Și Dar bine. ziua a fost un pic rece, adică 20 de grade, așa n-a fost chiar exagerat de după cald. ploile astea a început. Acum o să încălzească dacă se mai opresc ploile. Și cum a fost zborul? Bă, să știi că a fost bun și pe dus și pe întors acum. Un pic la aterizare. Aterizarea va da Da. cu voi un pic de... Data trecută și unde am stat? Am stat Da. pe exact în spate, pe coadă. Tangențială, Da. stai că trebuie să luăm către Milano. Uite acolo, Milano în stânga. A Dar fost face mai puțin decât la Bergamo sau face cam tot același timp? Tot așa, ori 50 spun ei, dar s-a respectat. Am ajuns exact ce scria pe bilet. Da, Am da, mai spre- pierdut puțin timp. Pleca cu 20 de minute mai Da. târziu. Dar o zăpăceală totală. Deci au venit, au avut escală în București și de acolo pasagerii italieni a schimbat avionul. O problemă foarte mare cu bagajul de cală. I-a pus să plătească acolo. Pe aia de unde veneau, de au avut Nu escală? știu de unde veneau veneau. din altă parte. Altfel Cine era mai știe? repede aici. Da. Și au avut escală în București. Am înțeles. Da. Că-și pierde lumea bagajele. Și-au pierdut bagajele. Îți dai seama că trambaler dintr-un avion în altul se dea Acum, jos. în România, tot timpul, ca la nebun, nu ca în Italia, deci nu mai te-a pus nimeni să pui trolluri și astea, au trecut oamenii și au pus să plătească 200 de euro la bagaj de mână, pentru că nu le-au dat la cal acolo. Au spus să le ia cu ei în avion și când a ajuns, nu i-a lăsat să intre la cartea de embargo. Când a dat biletul, i-a spus că trebuie să plătească 200 de euro pentru Vezi, 3 stai trolluri. puțin, a avut bilet cu priority ca să le ia în cabină sau au... Nu, mi s-a spus de acolo că ei erau în fața noastră, a spus nu, luați-le cu voi, le-a spus personalul, Wizard, din România. Și când a ajuns la îmbarcare, i-a pus să plătească pentru 3 trolluri de alea mici și 200 de euro. Măgărie. Da.